Bine ați revenit la Echilibru! Astăzi vorbim despre traumă, conceptul de traumă. Sunt convinsă că peste tot în jurul dumneavoastră ați auzit oameni spunând că sunt traumatizați. Este cumva la modă ca toată lumea să se considere traumatizată. E adevărat, au existat și diverse opinii în literatura de specialitate, să spunem, în care s-a vehiculat ideea că suntem cu toții traumatizați. Nu este departe de adevăr, dar nici întru totul adevărat. Când spun acest lucru, mă bazez pe faptul că este ușor să se producă o traumă și de obicei se produce inconștient, dar, în același timp, diferența dintre o suferință profundă și o traumă este modalitatea în care noi ne raportăm la acest eveniment cu potențial traumatic. Nu este o traumă orice suferință, dar orice suferință presupune și face parte dintr-o traumă. Ca să explic un pic ceea ce am spus mai devreme, este vorba despre faptul că trauma conține în mod absolut o suferință, însă suferința este de sine stătătoare și nu înseamnă neapărat că se dezvoltă într-o traumă. În general, când ne referim la traumă, vorbim despre experiențe care au marcat profund întreaga persoană, întreaga identitate, întregul drum de viață de parcurs de atunci înainte. Este de asemenea ușor, cum am spus și mai devreme, să se creeze o traumă la nivel inconștient încă din cea mai fragedă pruncie. Departe de a da vina pe cineva în orice mod posibil, copilul care este nou-născut sau în primele luni de viață are niște nevoi esențiale pe care este ușor să le neglijeze persoanele care îl au în îngrijire. Nu neapărat părinții, poate și bunicii sau poate bonele. Copilul este fragil, extrem de fragil și el se naște automat cu niște nevoi. Copilul nu este precum tabula rasa, care poți să faci orice și în care poți să plantezi acolo tot ce-ți dorești. Nu creăm copiii, ei sunt deja creați, dar ceea ce este esențial pentru un părinte să înțeleagă este faptul că un copil nu supraviețuiește dacă nu-i sunt satisfăcute nevoile. Când vorbim de traumă, nu ne referim doar la evenimentele dure, profunde, cum ar fi abuzul sexual, abuzul fizic. Au existat nenumărate cazuri în care mamele și-au lovit copiii sau părinții au neglijat per total copilul pe un principiu de dezvoltare, lasă-l să plângă că așa se călește. Este total fals, pentru că copilul în sine, acest pui de om, este total vulnerabil la îngrijirea adultului. În lipsa satisfacerii nevoilor de atenție, de îngrijire, de afecțiune, copilul dezvoltă mecanisme de supraviețuire. Dacă primește atenție fizică și îngrijire fizică, adică este spălat, este hrănit, dar nu este și iubit, mecanismul de apărare pe care îl creează este raționalizarea. Va avea tendința în permanență, la vârstă de adult, să gândească totul prioritar emoțiilor, se va feri de nevoia de iubire, își va inhiba nevoia de iubire și se va centra pe a analiza tot. Creierul este un organ care preia informațiile de afară, le sistematizează, le prelucrează și oferă un răspuns adaptativ. Creierul copilului nou-născut sau în primele luni de viață nu este atât de dezvoltat încât să poată capta o informație și să o prelucreze corespunzător. Ca atare, principala trăire a copilului de până în 3 ani nu este rațiunea, ci este emoția. Suntem oameni emoționali și rămânem emoționali toată viața, chiar dacă folosim rațiunea pentru a ne explica acest lucru. Există o memorie a atingerii, o memorie emoțională de altfel.
Se spune că pielea păstrează toate amintirile de la primul moment de viață până la ultimul. Nu uită niciodată nimic. Acolo se înmagazinează cele mai multe traume, pentru că trauma presupune un deficit și presupune o rană emoțională. Nu atât abuzul în sine sau situația în sine care a provocat o suferință este trauma, ci rana care s-a deschis în interior. Rana este cea care duce la suferință. Sunt persoane care au trăit același eveniment sau aproximativ același eveniment și pentru o persoană este traumatic, pentru o altă persoană nu este traumatic. Și asta nu pentru că s-au călit. Aș vrea cumva să clarific acum partea de călit care apare deseori în zona de educație. Nu este călit un copil care are repetate abuzuri, ci acel copil este sigur traumatizat și retraumatizat, ceea ce asigură inhibarea emoțională, adică refuză să mai simtă durerea, refuză să mai trăiască. Pe termen lung, acest refuz de a resimți durerea conduce către traumatizarea clară și fixată pe termen îndelungat în toată viața. Categoric îi va influența toate relațiile sociale pe care le va avea, inclusiv pe cele de familie și pe cele de cuplu. Relația de cuplu va fi deficitară și relația cu copiii va fi deficitară. Pentru că un copil cere foarte multă atenție, foarte multă afecțiune, un copil cere asigurare, reasigurare, validare și acceptare. Ceea ce un părinte care a fost traumatizat prin acest proces fals al călirii nu va putea să-i ofere, pentru că nici el la rândul său nu știe ce este această conținere și această acceptare. Ci dimpotrivă consideră că acceptarea, afecțiunea, manifestarea emoțiilor este periculoasă și amenințătoare. Trauma implică diferențierea și separarea între minte și emoție. Sunt convinsă că de multe ori în viața dumneavoastră ați cunoscut persoane și ați vorbit cu persoane care spun mintea este una, emoția este alta, trebuie să înveți să-ți controlezi emoțiile, trebuie să nu ai emoții, să nu le trăiești. Acestea sunt persoanele traumatizate în mod real. Dacă sunt alte persoane care spun am suferit foarte mult la viața mea, dar am trecut peste, acelea nu sunt persoane traumatizate. Pentru că trauma produce o scindare, o separare, după cum spuneam și mai devreme, între minte și emoție. Pentru că în traumă doare emoția și atunci mintea o consideră ca periculoasă și încearcă să o înlăture sau cu siguranță să creeze mecanisme prin care să nu-i dea credibilitate. Însă rolul emoțiilor în viața noastră este de adaptare în primul rând. Emoția ne spune cu certitudine dacă ceea ce ni se întâmplă sau ceea ce avem în jurul nostru este bun, ne asigură, ne oferă confort, ne face plăcere sau, dimpotrivă, reprezintă un pericol, o dificultate sau un trigger. Termenul de trigger se referă la faptul că multe persoane care sunt traumatizate în mod real nu vorbesc despre acest lucru. Se gândesc cumva că dacă pur și simplu tac din gură și așteaptă, timpul le va rezolva pe toate. Ei bine, când vine vorba despre o traumă reală, timpul nu rezolvă nimic. Singurul lucru pe care îl face este să accentueze trauma, sentimentele de neputință, de frică și de furie și să pună în pericol real persoana, pentru că la orice alt moment din viața sa, când se va întâlni cu ceva similar situației traumatice sau persoanei cu care a avut un conflict care a produs traumă, atunci va reacționa din nou ca și cum ar fi traumatizat din nou pentru prima dată.
Niciodată timpul nu rezolvă lucrurile de la sine, chiar dacă din popor se spune mai așteaptă că timpul le rezolvă pe toate. Când vorbim despre o traumă, nu, timpul nu le rezolvă pe toate, pentru că scindarea aceasta dintre minte și emoție nu mai face posibilă vindecarea de la sine. În orice pierdere există un travaliu de doliu, indiferent că este pierderea unei persoane dragi sau pierderea profesiei sau pierderea casei sau orice ar fi important realmente pentru cineva. Există acest travaliu de doliu care presupune parcurgerea unor etape de vindecare. Când se pune problema despre o traumă reală, acest travaliu nu se mai întâmplă. Pur și simplu rămâne blocată acolo persoana respectivă în acea suferință perpetuă. Se chinuie să o uite, după cum spuneam mai devreme, pune preț pe rațiune foarte mult, analizează foarte mult situația, o revede din nou și din nou, ceea ce produce din nou și din nou retraumatizarea. Dar nu se produce vindecarea. Vindecarea se poate produce doar prin armonizare, prin a pune din nou împreună și în echilibru mintea și emoția, lucru care nu este deloc ușor și mai ales nu se poate face de unul singur. Ca atare, cumva, n-aș lua în derâdere termenul de traumă, pentru că are profunde conotații. Persoanele traumatizate au blocaje emoționale, în primul rând, au disfuncționalități în societate și, în mod special, în cercurile în care ar trebui să aibă o emoționalitate normală sau mai afectuoasă. Acolo lovește cel mai tare. Practic, persoana nu mai reușește să aibă încredere și să se apropie de nimeni, pentru că oricine prezintă un potențial pericol. Avem astfel în vedere nevoia de a clarifica suferința versus trauma. Chiar dacă trauma presupune suferință și chiar dacă suferința are etapele ei de vindecare, e bine, suferința este normală, iar trauma nu. Suferința apare oricum în cursul vieții unui om. Este absolut normală, naturală. Iar atunci când avem copii, este bine ca să nu le producem o traumă, să nu le spunem că n-au voie să fie supărați sau se supără degeaba sau plâng prea mult. Pentru că asta înseamnă respingere față de acel copil și se va simți și vinovat pe deasupra. Se va simți inadecvat. Iar adolescenții din viața noastră, adolescenții din perioada aceasta vieții noastre, din modalitatea în care a evoluat societatea, exact așa se simt, ca inadecvați. Sunt inteligenți, văd lucrurile, înțeleg lucrurile, simt, însă societatea le impune și le cere să gândească și să simtă diferit. Și aici, da, este o traumă de respingere, pentru că trauma necesită un proces, necesită lipsa de acțiune, neputința în a corecta lucrurile. Instinctual, ca mecanism de apărare, oricine, fie copil, fie adult, încearcă să recupereze deficitul produs. Dacă încearcă în mai multe situații, în mai multe variante, cu mai multe persoane și nu reușește să-și obțină și să-și hrănească hrana, nevoia, să-și hrănească nevoia emoțională care a fost privată, ei bine, se produce o traumă. Deci, cum spuneam, trauma este un proces, la fel și vindecarea. Nu ne putem vindeca peste noapte, la fel cum nu putem fi traumatizați peste noapte. Ei bine, cred că am făcut o diferență destul de clară între cele două concepte. Sunt deschisă la întrebări din partea dumneavoastră pe acest subiect. Vă rog să-mi scrieți. Până data viitoare, rămâneți în echilibru.